Vreți să fiți președintele României? Sunt deja. Sunteți deja președintele României? Da. Pe ce vă bazați? Și pe ce? Pe sufletul și pe România profundă, pe sufletul poporului român. Eu ce am văzut în campania aceasta... Vă rog să-mi povestiți. Ce v-a impresionat în campania asta? Voluntariat. Imens. Adică în sensul bugete zero, acționăm pe un program de țară pe care o să mai vorbim în emisiunea, probabil că știți, Hrana, apă, energie. Ce știu să fac, ce vreau să fac, uite asta vreau să fac, ca poporul român să fie fericit, să aibă bunăstare, asta e prioritate, să fie stabil și sigur. Și atunci, la această chemare, exact cum am numit-o, eu nu sunt într-o campanie electorală, am spus-o de nenumărator, vă spun și dumneavoastră, o chemare, o lucrare unii cu alții și noi toți cu Dumnezeu. Asta a fost poziția mea. Sistemul se ceartă cu cine nu este conform cu corectitudinea politică. Eu nu sunt corect politic, n-am fost niciodată. Nu sunteți corect politic? Nu. Din cauza asta mi-am dat demisia și din toate instituțiile internaționale unde am lucrat. Adică nu spuneți ce vor unii să audă? Nu. Nu am de ce să fac asta, pentru că altfel lumea n-ar putea să fie fericită. Lumea vrea să fie condusă de oameni, nu de complotiști politici sau de combinatori politici. Ați înțeles? Asta vrea lumea. Și asta s-a întâmplat cu Trump. Și asta se va întâmpla și în România. Va fi prima oară, eu așa am declarat când am ieșit de la BEC, ca să vă dau răspuns la ce m-ați întrebat mai devreme, va fi prima oară când poporul român va câștiga. Dacă nu atacăm baza economică, nu vom putea face nimic. Și ca să ataci baza economică, ai nevoie de pace. Este imposibil să construiești ceva. În război. Și intensiune. Imposibil. Cartea lui Kennedy, a cărei prefață scrisă de mine, ne-am colaborat permanent pe acest subiect. Vreau să fie agricultură organică, fără chimicale, fără insecticide. Asta este domeniul în care dumneavoastră sunteți Nu numai asta. Țineam să vă spun că aici este legătura cu programul meu de țară, Hrana, apă, energie. De 14 ani vorbesc despre asta. Bineînțeles că suntem în legătură, dacă ai idee. Aici m-ați adus pe terenul care îmi place. Că și eu, ca om care trăiesc în țara asta, vreau să mănânc vreau să mănânc sănătos, deci, vreau să nu mai mănânc roșii fără gust. Despre asta e vorba. O mamă este interesată să aibă pentru copiii ei hrană sănătoasă, da, să aibă aer curat, corect, să aibă siguranță pentru copiii în ce sens, și când traversează strada, și când se duc singur la școală. Deci toate astea, pentru o mamă, sunt elementare, pentru că atunci când naște un copil, nu se naște doar copilul, se naște mama din femeie. Este o chestiune dublă. Este profund ce spuneți. Deci, în primul rând, trebuie să fie un mare diplomat, un lider și un naționalist. Ce înseamnă asta? Înseamnă că liderul este diferit total de cel de deținătorul de putere. Pentru că liderul rezolvă problemele, nu aduce probleme. Și ca să rezolvi problemele, te adresezi nației tale și spui, trebuie să fie o nație sănătoasă, longevivă, plină de armonie. Și atunci asta pleacă din hrană. Exact ce v-am spus mai devreme. Sunt de acord cu asta. Deci, cum puteți face asta? Cum puteți? Deci tot ce înseamnă programul meu de țară este axat pe așa ceva, și anume, precis și la obiect. Vă rog. Este micul proprietar. Adică proprietatea, gospodăria țărănească, care practic pe sămânță românească, pe sol românesc, aici este marea carte pe care o putem juca noi față de vest. Nu ne-a fost bine ca țară când ne-am cultivat pământul. În momentul în care ești independent, ești liber. Ați simțit liber în țara asta vreodată? Mă simt liber pentru că sunt liber. Eu însumi. Și pentru că pledez pentru libertate. Pentru că sunteți independent financiar? Nu e vorba să fii independent în tine. Aici este vorba, să fii sinele tău interior. Nu ține de material aici. E adevărat ce spuneți, dar mulți dintre oameni fac compromisuri din cauza faptului că nu au bani suficienți. Asta vreau eu să aduc. Vă rog. Și atunci vă spun, programul meu de țară, Hrana, apă, energie este o viziune de dezvoltare care așează poporul și resursele naturale, atenție, pe primul loc. Noi ne putem așeza pe fondul în care Donald Trump a câștigat ca președinte poziția în America și pe fondul în care deja a lansat acest program de hrană prin Kennedy, ne așezăm perfect. Și pe acest fond noi oferim hrană. Adică spuneți că este o oportunitate politică uriașă. Gigantică. Noi n-am avut asta în toată istoria noastră, ca țară, ca stat. Deci este momentul în care putem să jucăm cartea vieții a națiunii române, adică să îndestulăm tot poporul român, să întărim economia internă prin proprietatea productivă. Ce înseamnă proprietatea productivă? Atenție, nu doar proprietatea de pământ, ci înseamnă aptitudinile tale și cu ce mijloace lucrezi pământul. Eu mă ghidez după 3 lucruri, să știți, în această acțiune, care v-am spus nu este o campanie electorală, este o chemare. Pe compasiune,
Vă pe rog. cooperare Da. și pe bun simț. Da, Deci vreau compasiune, să trec cooperare. și bun